Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Un șofer român de tir avea un sistem ingenios, cum spuneam, de evitarea plății vinietei. A fost prins în Ungaria la un control oarecare, deci un domn camionagiu. Dânsul se îndrepta spre Italia, prin Ungaria. Când a fost tras pe dreapta pentru o inspecție, agenții au observat că plăcuța de matriculare era strâmbă, în sensul că era căzuse cu fața în jos, cum ar veni. Ea stătea la locul ei, dar orientată spre asfalt. Ea privea în asfalt. Și, colegule, vezi că ți-a căzut plăcuța. Aoleu, când au verificat mai atent, au descoperit că, de fapt, plăcuța era, și anume, mobilă. Deci, plăcuța era acționată cu ajutorul unei pedale montate pe pedalier în stânga. Înțelegi? Ăla a apăsat pe pedală și se întorcea ca plăcuța. Filmele cu lui de fine. Ca filmele cu James Bond românesc. Deci James Bond românesc, pac, a apăsat pe pedală, a apăsat pe altă pedală, împroșca cu manele pe ea de spate. Deci, ia, fii atent. Camionagiu, nu știu ce număr avea. Hați, a apăsat pedala, se întorcea plăcuța de matriculare. Bandiții internaționale. Exact. Piau, piau. Un soi de maimuță de picior. Da. Taximetriștii au maimuța de mână, camionagii au maimuța de picior. Român a circulat, românul deci circula cu plăcuța înclinată ca să nu îl pozeze vinietele, camerele de viniete pe autostradă. Înțelegi? Ce tare. Ce s-a gândit el? Cum fac eu? Și care era? Ca să nu se tot oprească, să pună la loc plăcuța. Și avea sistemul ăsta cu pedală. Cum vedea mașini de poliție, agenții, inspecție rutieră, chestii, nu știu ce, pac, apăsa pedală, venea înapoi în plăcuța de... Era tare să aibă și prelate colorate, să schimbe camuflajul. Mă gândesc că asta trebuie să fie... Asta cred că e o declinare a CD-ului antiradar de pe vremuri, care atârnau la o grindă. Da. Băi, era chestia asta, vedeai oameni cu CD-uri care atârnau așa și se bălângăreau prin fața ochilor. Dar de ce ai CD-ul ăsta? Reflectă razele radar. Deci avionul stealth al americanilor era practic... Placat cu CD-uri. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.